Ambasadorul Serbiei la București a desfășurat zilele acestea o vizită în județul Mehedinți. Acesta a sărbătorit Ziua Națională a Serbiei pe malul Dunării, la chipului de cebal de la Mraconia, acolo unde fluviul se îngustează, iar țara vecină este la o aruncătură de băț. Împreună cu primarul comunei Svinița și cu prefectul Mehedințiului a vizitat clisura Dunării și a admirat chipului de cebal luminat în culorile steagului Serbiei. Excelența voastră, bine ați venit în județul Mehedinți, bine ați venit la sediul Palatului Administrativ. Sosit în Mehedinți, chiar de Ziua Națională a țării sale, ambasadorul Serbiei la București s-a întâlnit cu oficialitățile județului. Împreună cu acestea a vizitat clisura Dunării și a admirat chipul lui decebal luminat în culorile steagului Serbiei. După vizita în localitățile unde sunt etnici sârbi, miercuri a sosit la Drobeta Turnu Severin, unde a discutat cu reprezentanții județului pentru a pune bazele unor noi proiecte. Dragi prieteni, stimați prieteni, iuce ucinirea ogromnă ceas. Ieri am avut o mare onoare. Republicii Srbiji i nama kao predstavnicima Republike Srbije. Adică s-a avut o mare onoare Republicii Srbiji și nouă ca reprezentanții a Republicii Srbija. Da opredivni Mehedincima. Ca în minunatul județ Mehedinț, să zic da, așa. Na obali Dunava. Pe malul Dunării. Među prijateljskim i bratskim narodom. Între prieteni și popor prieten. Imamo čast da proslavimo Dan državnosti Republike Srbije, kojom prilikom je i most osvetljen u bojama naše zastave. Am avut onoarea să sărbătorim ziua statalității a Republicii Srbije, de asemenea și podul prieteniei. Reprezentanții județului Mehedinți și-au exprimat deschiderea pentru proiecte ce se pot derula cu parteneri din Serbia. Îmi exprim bucuria de a vă avea ca oaspete în județul Mehedinți și vă mulțumesc că ați avut amabilitatea de a ne vizita la sediul instituției prefectului într-un context deosebit legat de ziua dumneavoastră națională care a fost ieri, în 15 februarie. Mă simt onorat și mai mult pentru faptul că în calitate de prefect al județului Mehedinți sunteți cei mai înalți oficiali diplomatici care ne vizitează județul. Avem acordul și convenția care au dus la executarea sistemului hidroenergetic de la porțile de fier în anul 1964, apoi acordul prin care s-a extins colaborarea pentru utilizarea. Da, imam un govor, ispun răzum, iz 1964, što se tiče Đerdapa, porțile de fier 1. Da. Și apoi, în 1977, când s-a lărgit colaborarea pentru sistemul hidroenergetic. În Mehedinți sunt localități unde se află comunități de etnici sârbi. Acestea se regăsesc în clisura Dunării. La Svinița, de exemplu, sârbii își păstrează tradițiile, iar acest fapt dă un farmec aparte comunei.